fost la nașterea lui Hristos, sunt și în casele dumneavoastră, la anul și la mulți ani! Cerul alb e luminos, prea curată naște astăzi prin Hristos. Oh,
loc ți-aș da prin rai. Dom, dom, domnișer, da, mă uit și văd că n-ai. Dom, dom, domnișer, cât pe lume când erai. Dom, dom, domnișer, pe plugarii înșalai. Dom, dom, domnișer, și pe unu și pe altul. Dom, dom, domnișer, și ți-ai adunat păcatul. Dom, dom, domnișer, sora lui Sfânt Petru vine. Dom, dom, domnișer, n-ai un loc și pentru mine. Dom, dom, domnișer, sora loc ți-aș da prin rai. Dom, dom, domnișer, da, mă uit și văd că n-ai. Dom, dom, domnișer, că pe lume când erai. Dom, dom, domnișer, și crâșmuț în sat aveai. Dom, dom, domnișer, nu puneai paharul plin. Dom, dom, domnișer, și turnai apă în gin. Dom, dom, domnișer, am un colindașul vine. Dom, dom, domnișer, n-ai un loc și pentru mine. Dom, dom, domnișer, colindaș să văd prin rai. Dom, dom, domnișer, m-am uitat și văd că ai. Dom, dom, domnișer, câpii lumii când erai. Dom, dom, domnișer, cu colindații dușai. Dom, dom, domnișer, l-ai vestit pe Domn Hristos. Dom, dom, domnișer, ai în rai un loc frumos. Dom, dom, domnișer, eu în rai când doi intra. Dom, dom, domnișer, colindaș și eu-i cheama. Dom, dom, domnișer, colindaș și eu-i cheama. Dom, dom, domnișer, pe Sfânt Petru l-om ruga. Dom, dom, domnișer, primește Sfinții găzduța. Dom, dom, domnișer, când i-o primit colinduța. Dom, dom, domnișer, dom, dom, domnișer, la anul și la mulți ani să ne vedem cu toți, cu toți în rai. La anul și la mulți ani. Pe vremea când oamenii sărbătoreau nașterea Mântuitorului, era neîndreptat calendarul, deci era pe undeva prin ianuarie. Dumnezeu s-a uitat printre nori să vadă dacă Moș Crăciun ajunge în toate casele. Și-a băgat de seamă că undeva la capătul lumii era o mătu mare, și copiii și oamenii tot așteptau și Moș Crăciun nu ajungea. Și atunci a zis Dumnezeu, hai Sfinte, să merem pe pământ, să mai ajutăm noi oamenii care au rămas. Și mergea. Bătea într-o poartă, băteau câinii la poartă, dar cei doi drumeți intrau, stăteau de vorbă cu oamenii și oamenii băgau seamă că auzea unul vaca în graj, deși văcuța lui murise de vreo lună de zile. O văduvă vedea o căruță de lemn în ogradă, deși ea n-avea foc de o săptămână în casă. Se minunau oamenii așa cum ne minunăm și noi și zicem, Doamne, și se uitau spre cer.
La o poartă a bătut Dumnezeu și a ieșit. Gospodarul și-a întrebat, care ești acolo și îmbli noaptea? Și nu poți sta la casa ta. Și cei doi au zis, om bun, om bun. Și atunci a zis gospodarul, hai dacă sunteți buni, înseamnă că n-au zvămânâi și câinii, îți veni voi. Câinii s-au repezit la ei, dar s-au retras. Când se închide ușa, românul nostru, era un român și capul lumii era pe aici la noi, a înlemnit, căci n-a putut închide ușa, că cei doi drumeți deja intrau. Și atunci românul ăsta, așa cum fac toți românii, bărbații, când sunt prinși de un eveniment și de o multitudine de treburi, ce face bărbatul? Răcnește la femeie. Și stai, femeie, scoală, nu vezi că avem un safir? Răcnește la scoală, fată, du-te și adă niște brânză, spune-i mămăliguță. Scoală, Ioane, du-te și adă o garafă de gin. Uite, avem un safir, voi nu vedeți și voi uitați la mine. Și tot ca în casa românătății s-a făcut ascultare. Rău, de-o fugit care încotro, au făcut masa, s-a făcut mămăliguță, au mâncat. Și când se plece străinii, românul, iar, din casa mea, nu plecați voi când vreți. Stați aici dorniți și mâine dimineața îți vă scot eu uneva cu sania, că eu măt și-i vând. Și-a făcut ascultare și Dumnezeu cu Sfântul Petru. S-a culcat, cântețul a dormit, Dumnezeu care stă neadornitul cu Sfântul Petru, ai Petre. Și-a luat-o prin omăt. O trecut de poartă și Petru a bagat de seamă că aici n-a lăsat Dumnezeu niciun dar. Și-a zis, Doamne! Da, Petru! Doamne, da, ai văzut și oameni, gospodari, cuminți, Doamne. Da, Petru. Și-o luat-o înainte. Și Sfântul Petru după el, prin omăt, când a ajuns pe dealul celălalt. Doamne. Da, Petru. Și fata era cu minte. Ai văzut și cărnicuță? Da, Petru. Și băietul, Doamne. Da, Petru. Și-o luat-o înainte prin omăt și Sfântul Petru după el. Și când a ajuns pe culmea dealului căsuța, dar abia să mai zărea atunci Sfântul Petru, cu explodat și-o zis, Doamne, dar nu le-ai dat nimica. Da, Petru. Și-o luat-o înainte și Sfântul Petru după el și dă-i și dă-i prin omăt. Și-o mers, și-o mers și după mulți, mulți ani în casa aceea s-a născut Eminescu. Oamenilor totuși cea mai veche colinduță care o știu toți românii.
Bună seara, Moș Crăciun! Bună seara, Moș Crăciun! Moș Crăciun, cu plete d'albe, a sosit de prin meți și ne-aduce daruri multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun! Povestește că-n toți anii negreșiți Moș Crăciun plină-n sosește, niciodată n-a lipsit. Moș Crăciun, Moș Crăciun, noi am fost cu minți tot anul și miloși am fost mereu, iar în fiecare seară ne-am rugat la Dumnezeu. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Elisabeta, a venit la noi la poartă un bătrân frumos la chip și-a întrebat dacă se poate ca să fie găzduit. Casa noastră e deschisă, o bătrân străin și bun. Vino, stai cu noi la masă, că ești obosit de drum. După ce stă tu la masă, se închină evlavios și începu să povestească de nașterea lui Hristos. Noi de altfel ne uitarăm, privind către el uimiți, și poveștile ascultarăm lângă-i noștri dragi părinți. Ne spunea că a fost odată de mult tare de mult un bătrân Crăciun anume, rău la inimă și crud. Și într-o noapte la lui poartă, cineva bătând ușor, ceru ca să-i găzduiască până dimineața-n zori. Și încă spunând acestea, bătrânul ce povestea, lacrimile-i udau fața și graiul îi tremura. Voind noi să ne mai spună de acolo ce s-a întâmplat, el ne-a zis că o să mai vină și în următorii ani. Sfânta Maica lui Iisus, ratașește-n jos și-n sus. Asta-i seara, seara din ajun, dimineața lui Crăciun. Cat loc să-ți odihnească și pe Fiul Sfânt să-l nască. Asta-i seara, seara din ajun, dimineața lui Crăciun. La un grajdic cu voi să știi, în iesli loc își găsești. Asta-i seara, seara din
Acum se rezolvă. Hai, ce mai știți? Mai cântați ceva. Cobor, cobor. Cobor, cobor. Cobor, cobor. Dumnezeu pe aici pământ. Dumnezeu cu Petru Sfânt. Merg sau și-au ajuns în sat. Dumnezeu s-a bucurat ca să vină cu
primiți cu colindatule, ruile, rui, Doamne. Noi umblăm din poarte în poarte, le rui, le rui, Doamne. După steaua minunată, le rui, le rui, Doamne. Noi umblăm din casă în casă, le rui, le rui, Doamne. După steaua luminoasă, le rui, le rui, Doamne. Coș al biocen tatu, sara lui Crăciun, lață că-ți s-o deșteptatu, sara lui Crăciun. Hai la slavă, nați fișor, sara lui Crăciun. Sara lui Crăciun, pielea șerbului s-o rabdu, sara lui Crăciun. În primul rând vă mulțumim și fac o afirmație simplă, deci după corul Madrigal sunt cei mai tari. Da. Ba, sunt foarte frumoase, sunt foarte simple, sunt foarte populare, da. Pline de încărcătură, nu au în ele IFOS, iar pentru că ei sunt copii, sunt chiar curate și frumoase. Da.